Sebi, prezintă-ne rețeta de pâine de casă în oală. O să-l prietenul meu gurmanzi, a venit momentul să vă arăt pâinea în oală la cuptor. Mulți mi-ați cerut-o și începem fără să vă plictisesc. Eu am aici 800 de grame de făină, pentru oala mea 800 de grame vin perfect. Ce făină am folosit, uitați în imagine, am cumpărat-o din Mercadona pentru cei care trăiți în Spania, iar pentru cei care trăiți în România folosiți făină de 650, făină pentru pâine. Apă. Am aici pregătiți 450 de mililitri de apă călduță, pe timp de iarnă ne ajută la fermentare, iar aici am două pliculețe de drojdie. E drojdie uscată. Cu 10 grame este de ajuns, dar cum pliculețul are 7, eu o să le pun pe amândouă. Haideți să începem. Am cernut făina, am făcut un loc în mijloc, după cum vedeți, și aici adăugăm drojdia uscată. Adăugăm puțină apă călduță. Aici, dacă doriți, puteți să adăugați o linguriță de zahăr. Drojdia se hrănește cu zahăr și ajută, fermentează mai repede. Eu o să săr peste acest pas. O să amestec aici drojdia, o acoperim cu un capac sau cu un prosop de bucătărie și o lăsăm 10 minute în repaus să vedem dacă drojdia crește. Gata, wow, ia uitați. Drojdia este ok, dacă vedeți că nu crește, sunt probleme, nu o să crească pâinea. Acum că drojdia a crescut, eu adaug apa. Putem să mai lăsăm puțină apă în morcan, să fim siguri. De la o făină la alta, apa diferă. Cei care trăiți în alte țări, folosiți o făină de 10-11 grame de proteine. Adăugăm 2 lingurițe de sare, eu le adaug aici pe margine, așa. Începem să le amestecăm bine. Eu îi adaug puțin ulei de măsline. În cazul meu, uleiul gurmanzilor, cred că jumătate din România aveți acest ulei minunat. Este un ulei de măsline extra virgin presat la rece. Adăugăm aproximativ 50 de mililitri, un ulei bun, pentru că noi îl mâncăm. Voi adăugați uleiul care l-aveți la îndemână. Și începem să amestecăm bine aluatul. Eu îl amestec manual, după cum vedeți. Este un aluat foarte simplu, dar voi puteți să-l amestecați cu un malaxor, cu robotul de bucătărie, cu ce vă place mult mai mult. Am scos puțin aluatul pe masă ca să vedeți ce consistență are aluatul, ca să vă faceți o idee, vedeți? Cam așa. Castronul curat. Îl tapetăm cu puțină făină, așa, și adăugăm aluatul aici. Îl acoperim cu un capac sau șervețel de bucătărie și îl lăsăm la dospit, la temperatura camerei, cel puțin 30 de minute, după care îl împachetăm puțin, o să vedeți. Au trecut 30 de minute. Wow, ia uitați ce frumoasă a crescut. Și acum îi facem câteva împăturiri. Vino cameramanul aici să vadă prietenoșii mei gurmanzi. O luăm puțin așa și o împăturim. Astfel scoatem și gazele de drojdie din ea, să nu miroasă foarte mult a drojdie. O acoperim și o mai lăsăm la o ultimă dospire de 30 de minute, timp în care eu vă mai explic ceva. Aici am o felie de pâine de acum 2 zile, ca să vedeți cum este. Uitați, are 2 zile. Această felie o rup ca să o vedeți. Când ziceți nu se sfărâmă, nu nimic, important este hidratarea, să aibă de ajuns de apă. Dacă aveți o făină mai puternică, trebuie să-i puneți mai multă apă. Și coacerea este importantă, că una e să coci pâinea să iasă bine coaptă și una e să o usuci. Deci sunt multe chestii care vi le-aș spune eu, dar din cauza algoritmului în ziua de astăzi nu ne mai lasă, trebuie să facem video scurte ca să vi le dea vouă, că dacă nu, lumea se plictisește și nu mă mai ascultă. Dar eu v-aș da multe informații vouă, pentru că aveți multe de învățat de la mine, cel puțin despre aluat. O lăsăm încă 30 de minute, timp în care ce facem? Trecem la cuptor. Cuptorul preîncălzit la 220 de grade. Ce oală folosim? În cazul meu folosesc o oală din fontă. Lungime 30 de centimetri, lățime 22. Puteți folosi oală de pământ sau orice oală care este aptă pentru cuptor. Oala trebuie să fie bine încinsă în momentul când introducem pâinea. Am luat aici o hârtie de cop și o șifonăm bine să se așeze bine în oală. Au trecut încă 30 de minute și acum haideți să începem să lucrăm. Tapetăm masa cu puțină făină și scoatem aluatul. Wow! Și acum începem să-i dăm o formă frumoasă. Îl luăm așa și îl împăturim. Vedeți? Așa spre interior. Fără să-l stricăm prea mult. Așa. Și dăm forma dorită. Am scos oala încinsă din cuptor. Mare atenție să nu vă ardeți, că ieri era să pun mâna pe ea. Facem o tăietură la pâine, în cruce sau cum doriți. Voi îi fac una așa. Și cum v-am spus, hidratarea este importantă. O dăm cu apă. O luăm și o punem aici în oală. Prima jumătate de oră este foarte important să o lăsăm cu capacul pus, astfel toată umiditatea rămâne înăuntru. O introduc la cuptor la 220 de grade. Înainte să scot pâinea de la cuptor, să-i scot capacul cu atenție mare să nu mă ard, vreau să vă anunț că pe iubitorii de rețete a ieșit cartea La Sebi acasă. Cum să gătești inteligent. Găsiți 148 de rețete diferite, scrise din inimă de Sebi. O găsiți în site-ul meu la sebiacasă.ro. Au trecut 30 de minute. Atenție să nu vă ardeți. Scoatem capacul.
Uitați ce pită faină, uitați. Eu acum ce fac? Îi mai dau puțină apă. Vedeți? Această umiditate este foarte importantă să nu se usuce pâinea. Și o introduc înapoi la cuptor la 220 de grade. Ia uita-l-ai! Am scos-o și am pus-o aici pe un grătar. Sebi, prezintă-ne rețeta de pâine de casă în oală. Aici aveți rețeta. Prietenii mei gurmanzi, bucurați-vă de această rețetă. Am pus-o pe un grătar, o acopăr cu un prosop de bucătărie. Între timp facem o recapitulare. Ce am folosit? La 800 de grame de făină. Ce făină să folosiți? Făină 650 în România, dacă nu o făină cu un procentaj de proteine de 10%, 10-11 maxim, absorbe 500 de ml de apă. Am ajutat-o cu 50 de ml de ulei. În cazul meu am folosit uleiul gurmanzilor, voi folosiți uleiul care l-aveți la îndemână. Dacă aveți ulei de măsline, dacă nu folosiți. Un ulei prost n-are rost să-l folosiți. Sare. 2 lingurițe de sare merge perfect pentru această pâine. Voi folosiți după posibilități, dacă vreți să evitați sarea, nu puneți sare. Ce am folosit? Drojdie. Eu am folosit drojdie uscată. Dacă folosiți drojdie proaspătă, proporția este 3:1. Deci înmulțiți gramele de drojdie uscată cu 3 și vă dă procentajul de drojdie proaspătă care trebuie să-l folosiți. Ce am făcut? La cuptor 220. Oala a fost încinsă. 220 de grade cu capacul pus ca să-și păstreze umiditatea timp de 30 de minute să nu uscăm pâinea. După 30 de minute scoatem capacul și o mai lăsăm 30 de minute în funcție de cuptor, 25-30 de minute, vedeți să nu se ardă. De la cuptor diferă cu acela. Prietenii mei gurmanzi, singura mea rugăminte care este la voi, dacă ați ajuns până la acest moment, distribuiți rețeta cu prietenii voștri, probați această pâine și bucurați-vă de ea. Oriunde v-ați afla, sunteți iubiți, dar nu înainte să trecem la momentul cel mai așteptat, să o tăiem ca să o vedeți, că după aia ziceți, Sebin, ai tăiat pâinea și mă certați. Haideți să așteptăm puțin. Ia ascultați acum. Prietenii gurmanzi, probați cu încredere această pâine la voi acasă, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și nu uitați unde v-ați afla, sunteți iubiți. Eu tai și o felie să o vedeți cum arată. Am scos și o felie frumoasă, sănătoasă, să o mâncați și să o serviți cu un ulei bun pe pâinică, cu untură, cu roșii, cu ardei, cu tot ce vă place vouă mai mult. Bye, bye!